Gherila Legaut. Cucurigu! Seara e Noua Dimineață Cu Șerban Bogdan. 19 și 13 minute. O să-ți fac oarecum pe aceeași zonă o recomandare. E virtuală și anume intră, băi, pe www.360trip.ro 360 cu cifre scris. E vorba de cel mai mare portal sau cu portalul cu cele mai multe, site-ul cu cele mai multe poze panoramice. Despre inițiativa asta, Michael Pop. Bună seara! Bună seara! Michael, o să fie o întrebare ușor tâmpită. E pasiune sau e afacere ce faci tu? Din păcate, este doar pasiune. De ce? Din fericire? Din fericire, asta e în sensul bun, că am eu o pasiune. Spun din păcate pentru că mi-ar place ca această pasiune să reprezinte pâinea mea și să mă pot ocupa de dimineața până seara doar de asta. Din păcate, trebuie să mă ocup de asta doar în micile pauze. Astfel încât proiectul s-a născut practic din dorința mea de a mă lăsa de fumat, iar în micile mele drumuri, oprindu-mă cu mașina, ce să fac? Poze. Și ca să fie o chestie și mai ieșită din comun, s-au născut panoramele. Wow! Panoramele, stai așa, înainte de asta, stai să revenim la partea cu fumatul, atunci o să o recomand. Eu zic să o recomand și tu ca metodă altora care au încercat să se lase de fumat și nu le-a ieșit. Cele mai mari proiecte și cele mai interesante lucruri se nasc din chestii banale. Deci, da, trebuie să te legi de anumite momente, de anumite ocazii și să găsești lucruri mai utile de făcut. Uite, eu am reușit să fac ceva foarte util care a crescut vorba voastră ca alții în 10 ani. Ai reușit să răspunzi la întrebarea, bine, mă las de fumat, dar ce fac cu mâinile în timpul ăsta? Poze. Poze și apoi procesare. Bun, acum să revenim la panoramare. Ne poți explica sau e secret profesional cum de faci? Că am văzut că eu m-am plimbat pe ele și într-adevăr în orice direcție dau, sunt acolo. Da, nu e niciun secret pentru că de când cu Google există how-to și oricine poate învăța. Secretul este doar acel 1% care poate diferenția un proiect față de celălalt, acel fine-tuning. Ca și idee, e vorba de un aparat foto profesional, de un obiectiv care vede, între ghilimele, 180 de grade, astfel încât să nu trebuiască să facă enorm de multe poze. Fac poze din același punct către toate unghiurile, iar apoi un soft special le lipește și se naște această panoramă. Asta ca să spun partea foarte simplă și ușoară. Partea mai grea este atunci când este foarte multă mișcare. Manualele, să zic așa, nu recomandă mișcare în panorame, dar eu am încercat să sfidez asta, astfel încât s-au născut niște chestiuni inedite, de gen prima panoramă din România dintr-un balon cu aer cald aflat în zbor, sau panorame la festivaluri, sau la raliu. Deci am încercat să sfidez tot ce am putut sfida, astfel încât cu adevărat proiectul să fie altfel decât tot ce a existat până acum. Da, uite, în momentul ăsta mă uit la una dintre panoramele din balon și într-adevăr sunt fabuloase. Da, sunt chiar ultimele pe care le-am publicat. Da, dar încercați și varianta, mă rog, celor care intră acum să încerce și varianta full screen. Adică e obligatorie. Ok, păi mulțumesc, Michael Pop, ce să mai... și îți doresc la cât mai mulți utilizatori și... Nu numai, vă repet, e vorba de www.360trip.ro